apucăm de gulaș. O să călesc ceapa. Asta trebuie să o curăț. O să folosesc și usturoi. Acum ca un ostropel. Și acum am să pun împreună cu ceapa și usturoiul. Deci am pus aici să fiarbă și le lăsăm să scadă. O să pregătesc puiul într-o altă căticioară. Fierbe, fierbe! Aici fierb cartofii, că vreau să fac găluște din acelea pentru gulaș, dar din cartofi. O să fac un sos. Am să-i pun acum niște babe de piper, să pun foi de dafi, deschid paprika cu ardei iute, ceapă, ei știu ce mai au aici, dar îmi place. Folosesc ulei de măsline pentru gătit, dar îi pun foarte puțin, numai așa cât să lege sosul ăsta. Uite. Da, deci nici o lingură, uite. Îl pun aici, ceapa e gătită și am să torn conținutul acestei cutii, care are 1 kg. Am să pun și supă de vegetale. Am să pun un capac. Așa. Iar aici o să pregătesc puiul pe care trebuie să-l prăjesc în puțin ulei. Iar în sosul ăsta o să pun puiul. E suficient sos. Îl las să fiarbă așa în sosul ăsta. Eventual o să mai pun puțină supă de legume. Ia să adaug și grăsimea lăsată de pui și la urmă îi adaug găluștele și sper să fie bun. Am să pun și găluștile astea pe aici. Eu cred că o să fie minunate. Am să le mai pun și niște sos iute. Ce sos iute să le pun? O să le pun puțin așa, la agit un pic. Se cheamă Cholula Hot Sauce. Dar nu vreau să pun totuși prea mult. Uitați.